Ei bine, eu cred la sfârșit de emisiune, pentru că aveam nu chiar tare mult timp, ceasul ne arată cam final de emisiune, zic pe final să-i dăm cu un desert. Iar cel mai bun desert din punct de vedere al italienilor pe de o parte și al lui Alexander Stukalov pe altă parte este cafeaua, în rubrica următoare. Iată deci că a venit toamna, e timpul să ne încălzim. Dacă ne-a răcorit toată vara cu cafeluțe reci, acum vine să ne povestească cum se fac cafelele adevărate și mai ales în condiții de casă. Alexander Stukalov este alături de noi. Bună ziua și bine ai revenit acasă de Bună ziua, Vlad! Bună ziua, dragi telespectatori! Bună ziua, Maria! Astăzi noi pregătim cafea acasă. Acasă? Acasă, da. De ce avem nevoie pentru asta? Так, la masă avem o râșniță electrică, avem o cafeteria electrică, fabricat în Italia. Avem aici boabe de cafea și ceașchi de cafea cu zahăr, cu linguriță. Cu tot de ce avem noi nevoie. Da, asta din colecția mea din Cafenea Muzeum. Așa, ai un muzeu cafenea unde poți să intri și să guști un pic de cafea. Da, diferite cafea și avem diferite feluri pentru cafea, 80 la diferite râșnițe pentru cafea. Wow! Da. Bine, dar ce fel de cafetieră este asta? Este una deosebită? Asta cafetieră este numesc cafetera Moca. Și asta cafetera a fost inventată în 1933 de Alfonso Bialetti din Italia. Italianul Alfonso Bialetti. Și a fost vândut 300 de milioane de exemplare. Foarte în bine perioadă de 80 de ani. Timp de 80 de ani. Deci, ca să știți voi... 300 de milioane de... În fiecare familie italiană și de la un timp încoace și Moldova. Da. Deci fiecare trebuie să aibă o cafetieră de asta, doar că nu știu, eu am avut un timp chiar destul de îndelungat și n-am folosit-o niciodată până nu a venit un prieten și mi-a arătat cum se face. Avem cafeteră Moca pentru gaz, avem electrică și pentru automobil și la cuptorul de microunde. Aici avem cafeteră electrică. Așa. Так, în primul rând, ce trebuie să facem? Trebuie să turnăm apă, în primul rând, hai să rășnim da, rășnim cafea. Asta babă cafea, turnăm cafea la râșniță. Și trebuie să o măcinăm tare sau medium, da. Nici nu prea tare, nici nu prea încet. Atenție, gălăgie va fi mare. Ce s-a întâmplat? Ei, nu e cazul acum să nu lucreze. Ăsta e timerul. Dacă și frasul leacă. Ăsta e timerul. Ce nu lucrează? Avem o problemă. E o problemă mică? Nici o problemă. Așa. Așa. Mai încercăm o dată. Opa, nu știu de ce nu lucrează aici. Avem? Ia să vedem noi. Da, apropo, pe mine mă interesează în cazul ăsta, în cazul în care nu avem râșniță, ce putem face? Noi putem râșni cafeaua cu altceva? Da, este râșniță manuală. Opa, nici o problemă. A fost prea multă cafea, probabil. Da, avem cafea aici mașinată. Gata. Să presupunem că am râșnit cafeaua. Da, în primul rând, turnim apă până la clapăn de explozie. Așa. Aici există o valvă acolo. Da. Iată, uitați-vă, până la nivelul ăsta turnați apa. Oricare apă sau e mai bine de turnat o apă specială? Apa trebuie din filtru sau îmbutilată. Așa. Tak. Da, de ce turni apă din ceainic? Consider că e mai bine să fie apa fierbinte, clocotă? Trebuie mai bine, trebuie și apă clototindă. Mai repede să fierbe. Da. Așa. Am pus râșnița pe punem filtru și punem cafea aici. Așa. Multă cafea trebuie să punem? Așa. Până la vârful filtrului, dar neîndesat. Nu apăsăm, nu presăm. Nu presăm deloc cafea. Pentru că am văzut în baruri acolo unde ai... nu. Se presează cafea. Aici nu trebuie să o presăm.
punem pornim. buton Atât ai tot. Da, și trebuie Sau în cazul cafelei la aragaz, o punem pe aragaz sau pe răgaz să punem la cuptoră la microunde. Apropo, pentru microunde nu putem pune metal în microunde. Există variante speciale? Special din plastic. Așa. Da, avem din plastic specială pentru microunde. Da. Opa, de ce nu lucrează? Ăsta o să ne descurcăm când o să se termine emisiunea. Eu aud deja un sunet de fâsâit ceva acolo. Da, Miros de cafea este pretutindeni. Și așteptăm. Așteptăm. Pentru 2, 3, nu, aproximativ 4 minute, cum pregătește cafea în cafetera Moca. Da. Bine, este foarte interesantă chestia asta, dar de ce anume cafetiera asta a devenit atât de populară? Anume prin simplitate, că se turnă într-o parte apă, în alta cafeaua, sau și gustul îl face deosebit? În începutul secolului 20, în Italia, în diferite țări din Germania, prepară cafea fără filtru Deci la ibric. cu zaț, da, nu cu ibric, la cafetera mare, cu zaț. Este gust mai bine. De ce gust în cafetera care prepara în începutul secolului 20. Deci asta a fost o revoluție. O revoluție, într-adevăr, la începutul secolului 20 a fost o revoluție. Mai bine gust. Un gust mai bine deslușit, ca să zicem așa, pentru că, într-adevăr, este foarte mare diferența dintre modul de preparare al cafelei și aici este cel mai rapid, cel mai simplu, probabil. Iată, a început a apărea și cafeaua. Fiți foarte atenți la ce se întâmplă. Dacă aveți o cafetieră de genul ăsta, care este totalmente din metal, este opacă și nu se vede ce se întâmplă înăuntru, aici aveți posibilitatea să vedeți cum se scurge cafeaua. Iată, uitați-vă. Iată așa. Este Așa foarte vine interesant cafeaua în cafetieră. Da, în cafetera Moca, cafetera deci, din Italia. Ea nu se va scurge în afară atâta timp cât am pus apă, exact atâta de cât este nevoie pentru ca să se umple vasul deasupra, da? Da, asupra cafea e gata. Cafeaua este gata. Da, mestecăm. Așa. Aici. Și turnăm la ceașcă. Câte porții de cafea sunt într-o cafetieră de asta? Asta pentru italieni este 4. Sunt 4 porții. Da, pentru italieni. Pentru moldoveni asta 2. Sunt 2. Nu suntem italieni și uneori ne bucurăm de chestia asta. Da. Deci avem 2 cești, dintre care niciuna nu este pentru Alexandru, pentru că una este destinată mie și alta este destinată colegii mele, Maria. Un pic. Un pic de zahăr. Hai să ne punem câte un pic de zahăr. Și să gustăm cafea Asta la final de emisiune ne energizăm astfel încât să avem forțe să realizăm reportaje și pentru ziua de mâine. Deci, acum ați observat cât de simplu este să utilizați acel aparat, acea cafetieră Moca, care cu siguranță se află undeva în spatele dulapului dumneavoastră de la bucătărie. Este gustoasă, da. Este într-adevăr nu gustoasă. este tare, am vrut Este tare, avem multă cafeină aici. Este multă cafeină, da? Nu simt atât de amară. Probabil mai depinde și de ce boabe de cafea pui acolo. Adevărat. Domnul expert să ne spună din ce boabe de cafea este cel mai bine să fie făcut aici în cafetiera asta. Este în acest avem o boabă de cafea din America Latină și din Vietnam, robustă din Vietnam și arabică din America Latină, din Columbia, da. Le importați de acolo? Iată deci de unde vine și gust diferit. Așa. Iată deci de unde vine și gustul special. Îți mulțumim foarte mult, Alexandru Stucalov a fost alături de noi. Tu ce zici? E bună? Este bună și noi vă îndemnăm pe dumneavoastră să mergeți la bucătărie. Dacă sunteți acolo, să vă faceți o cafea Moca. Să scoateți mai întâi praful de pe cafetieră și să faceți și voi o cafea sănătoasă. Astfel încât să aveți energie până la finele zilei, pentru că câteva ore bune ne mai stau la dispoziție. Dragii noștri, noi vă mulțumim că ați fost astăzi alături de emisiunea Casa de Vreme. Mâine la 14:00 vă așteptăm tot aici în fața televizoarelor conectate la Jurnal TV. Nu uitați să intrați pe pagina noastră de Facebook pentru că avem